A spune cuiva te iubesc înseamnă a-i spune tu pentru mine nu vei mai muri niciodată. Atunci când zeii l-au zidit pe om, i-au împărțit, l-au făcut bărbat și femeie și i-au împărțit inima în două. Și-au răspândit acele două inimi în tot universul, cele două jumătăți de fapt. Și ele se caută atât de mult până când se reîntregesc. Dragilor, voți fi căutând și voi, v-ați reîntregit, tu de la Cluj, Cătălin de la Oradea. De azi înainte, sunteți o singură inimă, spiritual vorbind, o singură cale, o singură dragoste. De aceea, nu uitați, luați cu voi o fărâmă din binecuvântarea celui de sus pe care ați primit-o astăzi. Așezați-o la temelia dragostei voastre și atunci, chiar și atunci, când căruntețele se vor așeza peste voi, veți rămâne, așa cum ne-am rugat, împreună.